Bună ziua, eu sunt Ricardo și azi voi arăta top 5 cele mai bune life hack-uri din lume. No, hai să începem. Nu se deschide ușa? De ce nu încerci să îi dai un picior și... Wow! Wow! Nu vine să cred, am intrat! Uitați! Wow! Nu aveți încărcat telefonul? De ce? Acum o să vă arăt cum să vă încărcați telefonul fără a încărca. Avem aici încărcătorul, îl luați așa, îl faceți așa, îl strângeți așa cu pumnul, îl frecați de destul de multe ori și după aia îți dai seama că trebuie să-l pui ăsta în priză și ăsta trebuie să-l bagi în încărcător ca să se încarce. Wow! Nu vrea să vină mingea de fotbal sau altceva la tine? Chemați mingea la voi. Ok, haide să vă arăt cum se face. Vedeți aici mingea și faceți așa. Hai aici. Și după aia îți dai seama că ești atât de prost că ai crezut asta. Tu dormi liniștit și maică-ta te trezește ca să mergi la școală? Da, trezește-te, mă, că trebuie să mergi la școală. Încearcă să-i spui să mă cap pe ea de școală. Funcționează 100%. Și dacă vrei să arăți mai frumos, dă-ți o piatră în cap și dacă crește ceva mov pe față sau pe cap, atunci o să te faci cel mai frumos om din lume. Merge 100%, am încercat și eu și am ajuns la spital. Am ajuns la concursul de cel mai frumos om din lume. Și dacă au funcționat aceste top 5 cele mai life hack-uri din lume, dă un like și dacă nu au mers, înseamnă că nu știi cum să le faci. Ok, like, am stat jumătate de oră să fac videoclipul ăsta. Vă rog, da și mie un like, că nu prea fac videoclipuri. Dacă vă plac videoclipurile mele, mersi, dați acolo un like și un subscribe dacă vă plac, dacă nu vă plac. Nu-mi pasă, puteți să dați dislike, dar puteți să dați și like și dislike. Aveți linkul meu de Discord în descriere. Dați un like, mersi, ciao, ne vedem la următorul videoclip. Salut, ciao!